Egal marele premiu, trebuie să fac plata peste tot pe unde mergem. Trebuie să cheltui și niște bănuși. La 1 la 10, care sunt șansele să ne certăm azi? 11. Bună dimineața, acesta este al doilea vlog al meu. Pe primul cel mai probabil l-ați văzut. Încercăm să vă filmăm aici fiecare zi pe care o petrecem la cabana din Mărișel. Prima zi probabil ați văzut-o pe vlogul meu, a doua pe vlogul lui Patrick și a treia din nou pe vlogul meu. Astăzi ne-am trezit, am intrat puțin pe live, recunosc. Patrick și-a editat vlogul pe care cel mai probabil l-ați văzut deja. Și astăzi vreau să ne pregătim să filmăm puțin content pentru Instagram, pentru că am filmat și ieri, dar mult mai puțin decât avem noi de fapt nevoie. Am să ne pregătim, să mergem la Cluj și mâine o să plecăm din nou spre București. Dar vreau mai întâi să vă arăt ce view frumos avem în camera noastră. Așa ce curat este, nu eu am făcut curat, Patrick a făcut curat. El când se trezește se face curat, frate. Eu dacă trebuie să fiu undeva la ora 8, zicem că mi-a o oră să mă pregătesc. Eu mă trezesc la 6 ca să pot să mă odihnesc după ce m-am odihnit deja. E super complicată treaba asta. Gen, dorm, mă odihnesc, mă trezesc, mă mai odihnesc un pic, abia mai apoi încep treaba. Și mă rog, voiam să vă arăt view pe care l-avem. Uitați ce frumos este. Probabil ați văzut la Patrick pe vlog că aceea este viitoarea lui mașină. Acolo stă sora doamnei care are această cabană și care ne-a și ajutat de fiecare dată când am avut nevoie de ceva. Acesta este camera noastră, este la etaj. Camera Valentinei și a lui Robert este jos. Baia tot jos, sufrageria și avem și un jacuzzi afară. Sigur ați văzut la mine pe vlog sau la Patrick. Bam! E super tare cabana. Zona de aici e turistică, e ceva gen Poiană, doar că nu e la fel de aglomerat. Mult mai tradițional așa totul aici. Îmi place super mult. Avem o singură baie și ne pregătim pe rând. Prima e Valentina care își îndreaptă părul și după ce își termină de îndreptat părul o să mi-l facă și mie. Robert care se uită la meme-uri pe TikTok și care, ce credeți, m-a speriat mai devreme, vă arăt fix acum filmarea. Hey! Hey! Patrick care mă filmează și unghia mea care s-a rupt și mă doare de mor. Ce unghii frumoase am, le face sora mea. Și view-ul ăsta super, arată Patrick. Totul e super frumos la Cluj. Pentru că am rămas fără fond de ten, uitați ce puteți să faceți când rămâneți fără fond de ten. Am încercat să-l trag cu pompița asta, dar nu reușesc. Un bețișor de ureche. Imediat am scos tot ce aveam nevoie. Noi am setat decorul pentru contentul pe care urmează să-l facem pe Instagram. Valentina are și ea contul destul de mare și lucrează foarte mult la el. Dar ăsta o să fie decorul pentru contentul ei, o să fie super mișto. Și eu m-am gândit să fac undeva acolo ceva amuzant tot cu Valentina, pentru că astea cu fete prind foarte bine pe Instagram. Dar vreau să vă uitați la mine cum arăt înainte. Cum o să arăt după când o să ne pregătim, o să-mi facă Vali părul, că Vali e hairstylist. Asta e cea mai bună parte din prietenia noastră, că ea fiind hairstylist, fiind și prietena mea, mergem pe undeva, eu toată ziua am părul frumos. O am pe Vali, care este hairstylistul vedetelor. Și cine știe, a zis că poate într-o zi o să ajung și eu vedetă. Poate mă face ea, mă ajută să mă ridic și eu, mă bag și eu pe acolo, printre prietenele alea ei, că ea are prietene vedete. Dați-vă un pic, vă rog, coboară Patrick scările. Am piciorul mare, fraților, avem 43. Unde te duci? Mergem să cumpărăm de mâncare pentru că ne-a lovit o foame aia masivă, ca să zic așa. Dăm și noi niște crembuși, roșii, castraveți, pâine, ouă. Facem micul dejun și mergem unde? Mergem la Cluj și ce credeți? Mergem și să vizităm magazinul Shein. Am aflat, a aflat Vali de fapt, că în Cluj există magazin Shein. Putem să venim în Cluj fără să mergem în Shein, nu? Mă duci la Shein. Da. Mă duci? Da, da. Ok. Și acum urmează să-mi facă Valentina părul și să filmăm contentul pe care vi l-am arătat mai devreme. Am făcut baie pe cap și m-am pieptănat și așa arată părul meu, stă umflat, zici că e mătură. Valentina e bună și pe tehnic, știe să aranjeze totul, să fie totul perfect. Dar vrem să lipim telefonul cu scoci pe trebuie. Ți-a adus și scociul? Nu. Ah, da, uite. Ah, bine. Credeți că o să-mi iasă frumos părul? Eu zic că da. Dragilor, eu sunt pe live, vorbesc cu prietenii mei internauți și toată lumea mă întreabă de ce îmi face Vali părul așa. Și vreau să vă arăt cum face Vali părul și vreau să vă arăt tot aici pe vlog și rezultatul final. Să vedeți cât de tare e. Simplu zici că e un câlț acum a făcut, dar e super, super tare. Niciodată n-am avut părul așa mișto, cum e cu tehnica asta. O tehnică rusească. Hai, și se învârte așa. După aceea o să pieptănăm totul și o să prindă un mega volum. Ăsta este părul, v-am arătat pe live și v-am spus că rezultatul final o să vi-l arătăm după pe vlogul meu. Așa arată, știu că n-arată excepțional, dar când o să-i dau drumul o să fie piu. Băieții deja s-au pus la masă, ne-au pregătit crembuși, pate vegetal, roșii,
salam, muștar, muștar pentru cremvuști. Ne punem să mâncăm, că suntem rupți în gură de foame. Ora 3 și noi n-am mâncat absolut nimic. Și după revenim cu rezultatul final al părului. Dragilor, să nu mă faceți bețivi, doar că toate sucurile le-am pus afară și azi dimineață a venit soarele și le-au încălzit pe toate. Și eu nu pot să nu beau un pahar de suc rece la masă, așa că singurul lucru aveam la rece era o bere. Așa că, noroc. Ți-e foame? Da. Ți-e foame? Cea mai bună mâncare posibilă, cremvuști cu muștar. Cu pate vegetal. Avem și brânză topită pe pâine. Asta era lui Patrick, de-aia am furat-o. Ne vedem mai târziu. Asta e camera aici, știți că v-am povestit că există o cameră și jos. Camera noastră este sus, a mea și a lui Patrick e acolo undeva. Înțeles că la ei e mult mai curat. Au și un view super mișto aici. V-am mai zis de 100 ori, viitoarea mașina lui Patrick a zăpăcit, m-a zăpăcit. Deci efectiv mă disperă psihică. Vrea să cumpere mașina asta de la Robert, iar cred că o să-și o cumpere. El de fiecare dată când își dorește ceva, fix aia face. Trick de ori din telefonul lui pentru că nu mai are memorie. Ai putea să ștergi clipurile cu gagici, sincer. Alea nu le ștergem, alea le ținem amintire. Mă! Am clipuri cu gagici. Minți. It was at this moment that he knew. He fucked up. Revin cu întrebarea, ai clipuri cu gagici? Nu. Măi, tu minți! Gagică din viața mea. Tati, erai virgin când am luat eu. Tati, eram virginea. Am luat halatul pe mine, prosopul, cobor să facem content. Deci mă trage Valentina de păr de jumătate de oră, dar nu problema e că mă trage de păr, problema e că stau cu gâtul așa. Dar aveam mamaie o vorbă, suferă baba la frumusețe, dragilor, dragile mele. Dragilor, am rămas fără memorie la telefonul Valentinei, a venit cu telefonul lui Robert și a luat și ea la valiera pentru că ne-a certat Patrick, că mă aud doar eu și ar fi bine pe vlogul ăsta să ne auzim amândouă. Am degerat, nu mai pot. Am prea multe poze. Câte poze ai? Sincer? Da. Nu știu. Păi ea face câte 300-400 de poze la o clientă. Da, Da, trebuie să mi se vadă și un pic de pulpă. Ține piciorul întins. Mai încoace, gen. Vă plac șosetele mele? Dragilor, eu m-am înfofolit, Patrick e îmbrăcat și el, Valentina la fel, Robert e deja în mașină. Mergem la Cluj! Facem o oră și 19 minute până la Cluj. Am ajuns la Cluj, acela este magazinul Shein. Eu și Valentina ne-am dorit foarte, foarte mult să vedem cum arată Shein ca și magazinul, doar în online. Acela este și o să filmăm și în interior. Mi-am luat arfe de... Mână 3, Da, îți place în Cluj, filmează și strada. Hai pe la trecere, draga mea. Doamnelor și domnilor, noi suntem responsabili, nu traversăm strada ilegal. Vă recomandăm același lucru să-l faceți și voi. Patrick mi-a uitat la valierele acasă, dacă nu ne auziți Și bine... uitați de ce nu trecem. Ia stați așa. Ia uitați cum... Police is the policeman. Doamne, dar ce bine se vede. Da? Da. Și vezi că o să ne stea bine să facem travel vlogging. Travel vlogging, dacă aveam și la valiere. Mare agitație la Cluj. Noi încă stăm la roșu, Valentina și-a cumpărat deja 5 bluze, 4 tricouri, 2 genți, cât am așteptat noi la Dar roșu. mi-ai ceva? Tu mie ceva. Tu mie! La marele premiu trebuie să fac plata peste tot pe unde mergem. Poați-o! Da, eu trebuie să cheltui și eu niște bănuși. Asta aici ce-o fi? Este o biserică. Aștepta la roșu ăsta de ne-a venit rău, mai bine treceam cu Bali pe interviu. Am ajuns și la magazinul Shein după 10 minute de așteptare la roșu. Uite-l pe Kendao! Salut, Kendao! Aici sunt haine doar de damă. Hai atunci, hai și noi! Sper să ne găsim și noi ceva să ne cumpărăm, atât eu cât și Patrick. Și Păi nu sunt de bărbăți. Ai zis și Patrick și-a arătat câte Robert, de ce? m-am emoționat. De bărbați nu avem nimic? Nu. Se pare că doar eu cheltui banii astăzi. 30 de lei bucata, fraților. În Shein Cluj. Dar nu, pe bune, eu mi-au ceva. Am portofelul la mine. Îți dau eu, Bianca? Tu poți să-ți faci cap aici, da. Pizza. Nu, Liță, băi. Să facem și în ea. Oh, wow! Hei, tu! Ce ai găsit acolo, Bianca? Plovărașe, maiuțe, tricouașe. Ca un second hand, doar că produsele sunt noi și mi se pare că sunt foarte ieftine. În spatele, eu sunt un fel de producție a Biancăi Giurcă, da? Și eu a ta. Și ea a mea, evident. Dragilor, am găsit și o rochie de mireasă ca să îl conving pe Patrick să mă ia de nevastă. Că nu mi-a dat inelul și nu Zici cred că e față de masă, nu-i frumoasă. E ca un îndemn. Hai. Dacă găsești una mai frumoasă, facem, batem palma. Păi vezi că mă duc cu Vali și mi-au de alea scumpe, dar dai tot premiul pe el.
Acum plătim, ne pune rău pe bon pentru că avem nevoie de el. Am luat câteva chestii, o geacă, un plover și 2 perechi de colani. Gata, dragilor, am plecat din Shein. Sunt foarte multe produse. Dacă vreți să faceți cumpărături cum trebuie să vă uitați foarte mult. Noi n-am avut timp pentru că ne grăbim, ne e foarte foame și acum mergem la mașină. Am lăsat bagajele la mașină și acum mergem să mâncăm. Treba la mine pe story de un restaurant până în Cluj. Am primit foarte multe răspunsuri. Abia aștept să vă arăt și vouă unde mergem. Unde credeți că mergem? Am aflat de la un domn foarte drăguț că suntem în Piața Unirii din Cluj și vreau să vă arăt și vouă ce frumos este. Avem foarte multe chestii de văzut. Am înțeles că cel mai bun restaurant îl găsim în partea asta. Dragilor, pentru cine se întreba de unde am cumpărat ceasul lui Patrick din emisiune, de aici l-am cumpărat, mă rog, nu din Cluj. L-am cumpărat din mall de la București, dar aceasta este firma. L-ai la mână? Nu l-are la mână, din păcate. În această casă s-a născut Matei Corvin, scrie chiar aici pe plăcuța asta. Fiul marelui Oștean Iancu de Hunedoara. Tare multă istorie în Cluj, îmi place tare mult. Mi-ar fi plăcut să fiu puțin mai documentată, dar asta e, mă documentez pe drum. Deci fetele ne-au recunoscut și au spus că uite, e Patrick cu Bianca de la Casa Iubirii și este câștigătorul Casei Iubirii. Cum te face să te simți că nu te-a numit Patrick și te-a numit câștigătorul Casei Iubirii? Deci eu de 2 săptămâni nu mai sunt Patrick, sunt câștigătorul emisiunii Casa Iubirii sezon 3. M-am emoționat. Eu sunt Bianca și am greșit restaurantul. Au, suta oară. Prietenii noștri, Bianca, pentru drumul ăsta de 10 minute făcut degeaba. Ne-am mutat dintr-un restaurant în altul pentru că eu sunt foarte pretențioasă la mâncare și sincer aș vrea să mănânc o ciorbă. Arată super fain, Samsara se numește. Voi mi l-ați recomandat. Frumoasă, mulțință. Trebuie să vă arăt cât de frumos să fac asta. M-a rupt. M-a nenorocit. Deci nu știu de ce ați avut impresia că mie mi-ar plăcea să mănânc mâncare vegană. Foarte mulți dintre voi mi-ați recomandat să merg la restaurant Samsara. Și ce credeți? Aveau numai mâncare vegană. Mie îmi place să mănânc carne, prietenilor mei le place la fel să mănânce carne. Cum suntem? De la 1 la 10, care sunt șansele să ne certăm azi? 11. 11, pentru... Mai avem o încercare la restaurant Jack. M-a mâncat pe mine undeva să vreau să schimb restaurantul și să mai iau după voi, nu mă mai iau după voi. Acum plecăm de la al 3-lea restaurant pentru că am intrat din nou și din nou nu găsim nimic să ne placă și mergem către restaurant Roata. Ești nervos? Eu nu am nicio treabă, eu mi-ncarc videoclipul pe YouTube. Am ajuns la un restaurant printre străduți, așa ascuns. Totul pare, zici că e o casă, așa. Da, e cu mâncare tradițională și cred că exact pe gustul nostru. Uitați așa, oale românești de lut. La restaurant Roata am primit din partea casei șaturi cu pălincă și cu vișinată. Hai, tata! Noroc! Au ajuns și ciorbele noastre, între timp s-a umplut și restaurantul, vreau să vă arăt cum arată ciorba mea. Arată top, avem și ceapa aici lângă noi. A venit și felul numărul 2, ne-a comandat niște cârnăciori, sărmăluțe, eu mai mi-am luat un suc. Am păstrat și ceapa pentru că mie îmi place să mănânc absolut orice cu ceapă. Dai. Dragilor, noi am ajuns... Fă-ți părul. Gata? Hai. Dragilor, noi am ajuns acasă, eu am dormit din nou în mașină pentru că eu de la hâțânatul ăla de mașină eu ador. Și nu mai vreau să vă spun nimic decât să-mi dați un like, un subscribe, un comentariu și poate și un share dacă vreți. O să postăm din ce în ce mai des și am înghețat de frig. Da, faci baie de seară în jacuzzi? Da, fac și baie. Continuare. Hai, țiți-miți cu cheia odată că țiți-miți băi meu! Hai. Eu văd ceva mare acum. Ai făcut mișto să mor eu. Bă, da, ești nesimțit. Da. Bă, da, ești nesimțit. Bă, de lasă pice.